Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Scuze pentru ieri, am întrerupt brusc, dar continuăm astăzi. Nu mai fac recapitulare ca să pot să înaintez. Suntem în Estera, capitolul 1, unde Estera spune nu la bărbatul ei, când de fapt bărbatul ei i-a vorbit în calitate de împărat. Înțelept au zis, femeile vor afla și vor nesocoți bărbații lor. Pentru că și-au dat seama că reacția lui Vasti era o chestie între soția și soțul, între femeia și bărbat. Însă problema era că el, în calitate de rege, a chemat-o, nu în calitate de soț. Și un principiu important în împărație, care mulți copii al lui Dumnezeu ignoră sau nu vreau să-l recunosc, deși e clar, deși Domnul Iisus vorbește despre asta. Dar ne place să simplificăm lucrurile. Un om poate funcționa în mai multe calități, în mai multe roluri, dacă vrei, în mai multe funcții, dar un singur om. Domnul Iisus vorbește de acest principiu. Hai să ne uităm, de exemplu, în Matei. În Matei 10. Oh, Seigneur. Matei 10. Matei 10. Urmărește atent principiul ăsta. Sunt sigur că va schimba ceva în viața ta. Va schimba ceva în relațiile tale, va schimba ceva chiar în modul cum te rogi. Un principiu foarte, foarte important. În Matei 10, Domnul Iisus spune așa. La versetul imediat, versetul 40. Zice așa. La versetul 10, la început, Domnul Iisus le trimite, da? Trimite pe ucenici. La versetul 40 zice așa. Cine vă primește pe voi, mă primește pe mine. Și cine mă primește pe mine, primește pe cel ce m-a trimis pe mine. E un text care îl știi, da? Dar poate trebuie să amintăm mai mult la el. Apoi mai departe zice așa. Cine primește un proroc, pentru că zice așa, cine vă primește pe voi, mă primește pe mine, și cine mă primește pe mine, primește pe cel ce m-a trimis pe mine. Și imediat după zice așa, cine primește un proroc în numele unui proroc, în franceză zice, cine primește un proroc în calitatea unui proroc, va primi răsplata unui proroc. Și cine primește un om neprianit, în numele unui om neprianit, va primi răsplata unui om neprianit. Și oricine va da de băut, numai un par de aparece unuia din acest micud, în numele unui ucenic. Adevărat vă spun, nu-și va pierde răsplata. În numele, în calitate de. Deci, hai să mă opresc la fraza asta. Cine primește un proroc în numele unui proroc. Deci nu este de ajuns să primești un proroc. Nu este de ajuns să deschizi ușa ta și să-l pui, ok, stai jos. Chiar uneori nu este de ajuns chiar să-i pui sarmale pe masă.
Cum privești omul care l-ai primit? Ca un înfoametat, nu vei primi răsplata de proroc. Aici aș vrea să te ajut. Sunt unele lucruri care le faci în exterior. Sunt bine, de exemplu, vecinii tăi o să zic, ce bine, a primit un proroc, dar tu ai primit un înfoametat. A mai trecut înfoametatul ăsta. Nu vei primi nicio răsplată. Deși ai deschis ușa, l-ai așezat, i-ai zâmbit, i-ai zis bine ai venit, ai pus pe masă, dar în calitate de ce l-ai primit? În numele unui proroc sau unui înfoametat? Pentru că zice, cine primește un proroc în calitate unui proroc, înseamnă că poți primi un proroc, dar în calitate altceva decât un proroc. Există, de exemplu, o femeie care era bogat și l-a invitat pe Elisei, prorocul Elisei, în casa ei. Dar l-a invitat nu în calitate, nu în numele unui înfoametat. Nu l-a privit ca un înfoametat, l-a privit ca un proroc. Hai să citesc. Citim despre. Pentru asta, pentru că va trebui să ilustrez ca să vedem ce înseamnă asta. Pentru că e foarte important. Pentru că uneori ai făcut poate ce trebuie, dar n-ai avut niciun răsplată. Cu alte cuvinte, n-ai avut rezultate pentru că ai făcut-o în numele greșit. Uneori poate te-ai rugat, dar n-ai avut rezultate pentru că haina care ai purtat când te-ai rugat nu era haină potrivită. Cum vorbesc ilustrativ. Modul cum te-ai prezentat sau modul cum l-ai privit pe Dumnezeu nu era calitatea potrivită. Și atunci nu ți-ai primit răsplată. Adică n-ai avut rezultate. Hai să citesc, de exemplu, în 2 Împărat 4. Nu e 4. Da, e 4. 2 Împărat 4, versetul 11. Elisei, întorcându-se la Sunem, s-a dus, hai să merg mai sus, versetul 8. Într-o zi, Elisei trecea prin Sunem, acolo era o femeie bogată. Ea a stăruit de el să primească să mănânce la ea. Și ori de câte ori trecea, se ducea să mănânce la ea. I-a zis bărbatul ei, iată, știu că omul acesta, care trece totdeauna la noi, este un sfânt om al lui Dumnezeu. Să facem o mică odaie sus, cu ziduri și să punem în ea un pat pentru el, o masă, un scaun și un sfetnic, ca să stea acolo când va veni la noi. Elisei, întorcându-se la Sunem, s-a dus în odaie de sus și s-a culcat acolo. Când asta s-a întâmplat, Elisei zice, ce să facem pentru femeie? De fapt, zice la slujitorul lui, cheamă, ce să facem pentru tine? A primit un proroc, dar nu ca un înfoametat. Modul cum îl privea, l-a primit în calitatea unui om al lui Dumnezeu. Și a zis, hai să facem totul, că el să fie confortabil aici. Acum a primit răsplata unui proroc. Pentru că prorocul zice, ce să facem pentru ea? De fapt, hai să citesc, e foarte interesant. Zice așa, verset 12, el a zis slujitorul său, Gehazi, cheamă pe sunamita aceasta. Gehazi a chemat-o și ea a venit înaintea lui. Și Elisa a zis lui Gehazi, spune, iată, pentru noi ți-ai făcut toate tulbura aceasta, noi ce putem face pentru tine? Trebuie să vorbim pentru tine împăratului sau capetenii oștirii? Ea a răspuns, eu locuiesc liniștită în mijlocul poporului meu. N-a cerut nimic. Această femeie nu a cerut nimic. Dar există un principiu în împărăția lui Dumnezeu. Cine primește un proroc
în calitate de proroc, va primi răsplata unui proroc. Și Elisei nu e satisfăcut cu acest răspuns, că ea nu vrea nimic. Nu. El merge mai departe și el a zis, versetul 14, ce să fac pentru ea? Și aici aș vrea să fim atent la cuvintele prorocului. Asta poate să fie un pic greu pentru unii de a realiza acest lucru. Aici Elisei nu zice ce să mă rog lui Dumnezeu pentru ea. Nu zice asta. Zice ce să fac eu pentru ea. Pentru că el a fost primit în calitatea unui proroc. Și acum el zice ce să fac eu pentru ea. Gehazi a răspuns, ea n-are fiu și bărbatul este bătrân. Și el a zis, cheamă. Gehazi a chemat-o și a venit la ușa. Elisei a zis. Citim aici că Elisei se roagă, zice la Gehazi, stai un pic să mă rog, să-l întreb pe Domnul dacă vrea să-i da sau nu. Pun doar o întrebare, pentru că vreau să gândim. Pun o întrebare. Vedem asta aici? Nu. El vorbește cu Gehazi. Când Gehazi zice, n-are fiu, zice, ok, cheamă. Și când ea vine, el îi spune, hai să citești ce îi spune, zice așa. Elisei a zis, la anul pe vremea aceasta vei ține în brațe un fiu. Răsplata unui proroc. El ca și proroc a zis, am hotărât, tu la anul ai un fiu. Și pentru unii este greu de înțelege asta. Și totuși auzi Domnul Iisus care spune la ucenici, mergeți. Îți dau cheile celor care veți ierta. Nu, îți dau doar un exemplu. Domnul Iisus merge până acolo, zice, celor care veți ierta va fi iertat, celor care nu veți fi nu le veți ierta, nu vor fi iertat. Merge până acolo să spună asta la ucenici. Există oameni care pentru că au umblat așa aproape de Dumnezeu, Dumnezeu le dă o autoritate de care nu-ți poți imagina. Un om cum este Elisei, la nivelul unde a ajuns, pentru asta nu avea nevoie să se roage. Nu avea nevoie. A chemat-o, aici nu e vorba, aici nu citești și mâna Domnului a fost peste Elisei și Elisei zice, ok, așa vorbește Domnul. Nu e vorba de asta acolo. Acolo e vorba de nivelul lui ca și proroc. Există lucruri pentru care trebuie doar să vorbească și să împlinesc. Cheamă, la anul vei avea un fiu. Atât. Răsplata prorocului. Dacă ea l-ar fi primit ca un înfoametat, nu ar fi trăit asta. Și când citești mai departe, chiar va avea acel fiu, se va naște. Da? Ea l-a primit în calitatea unui proroc. Acest principiu să-l vezi, de exemplu, dacă ne uităm la Domnul Iisus, ne uităm la Domnul Iisus. Hai să văd, să găsesc. Marcu 6. Iisus, deci e vorba Domnul Iisus aici, a plecat de acolo și s-a dus în patria lui. Ucenicii lui au mers după el. Unde s-a dus? În patria lui. Când a venit ziua sabatului, a început să învețe pe dorod. În sinagoga, mulți când îl auzeau se mirau și ziceau, de unde are el aceste lucruri? Ce fel de înțelepciune este aceasta care i-a fost dată?
Și cum se fac astfel de minuni prin mâinile lui? Nu este aceasta templarul unde Bartimei striga, Fiul lui David, ai milă de mine. Ei ziceau, aceasta e templarul. Alții spun Fiul lui David, ai milă de mine. Ei spun templarul. Același persoană. Și într-adevăr, a fost, cred, un moment în fața templariei. Feciorul Mariei. Iisus, Fiul lui David, ai milă de mine. Ei văd în el doar Feciorul Mariei. Fratele lui Iacov, a lui Iose, a lui Iuda și a lui Simon. Și nu sunt surele lui aici între noi. Și găsă o pricină de potinire în el. Dar Iisus le-a zis, un proroc, din nou vine acest cuvânt, un proroc nu este disprețuit decât în patria lui, între rodele lui și în casa lui. Disprețuirea prorocului. De ce cei din casa prorocului îl disprețuiesc? Pentru că, la fel cum Vasti a putut să disprețuiască regele pentru că era și soțul ei, cei din casa prorocului îl disprețuiesc pentru că nu văd partea lui, dimensiunea lui de proroc, dar văd dimensiunea lui, pe el a alergat pe străzile, se juca, cum se numește jocul ăsta? Se juca rața și vinatoare aici, cum adică proroc. Chiar și Domnul Iisus. Și din cauza acest lucru, uite-te aici. Aici o să spun un lucru și pentru unii o să fie ca și cum am aruncat ulei pe foc, dar uneori când vrei să gătești o mâncare bună, faci poate asta, în fine. Uitați aici. E Domnul Iisus. Da? E Domnul Iisus aici. Și din cauza aceasta, da, l-au primit, a fost acolo. Da, l-au primit, a intrat în sinagogă. Da, l-au primit, l-au lăsat să se ducă la învon. Că Biblia zice așa, de unde are aceste lucruri? Biblia zice așa, când a venit în ziua sabatului, a început să învețe pe nord din sinagogă. Nu era să zic el, nu era sinagoga lui. Biblia zice să a mers în patria lui. Deci era un trecător, era un vizitator. L-au primit. L-au și lăsat să se ducă la învol. Dar l-au primit ca templarul, care mai știe câteva scripturi. L-au primit ca Feciorul Mariei. Dar l-au primit. Dar în calitate de ce l-au primit? L-ai primit pe Domnul Iisus? Te întreb, în calitate de ce? De prieten sau de rege? Domnul Iisus nu-ți va fi prieten până nu ți este rege mai întâi. Notează asta. Până Domnul Iisus Hristos nu ți este stăpân, nu va fi prietenul tău. Citește Scriptura. Când spune la ucenici, nu vă mai numesc slujitor, dar prieten. După ce a fost stăpânul lor în viața lor. Da? În calitate de ce l-ai primit pe Iisus? Deci nu este vorba doar să-L primești, dar în calitate de ce? L-au primit, l-au lăsat la învon, dar pentru că l-au primit în calitate de templarul, în calitate de fratele lui Iacov, se întâmplă un lucru. Biblia zice, versetul 5, n-a putut să fac nicio minune acolo, ci doar a pus mâinile peste câțiva bolnavi și a vindecat. Minunile sunt la un alt nivel decât vindecările. Și Biblia zice, n-a putut să fac minuni. A vrut să lucreze și la dimensiunea minunilor, dar nu s-a putut, pentru că l-au disprețuit.
ca și proroc. Și a putut să lucreze la nivelul doar de câteva vindecări. Oare acesta nu este o prorocie de ce se întâmplă uneori în biserică? Îl primim pe Iisus, dar doar Iisus care te duce în cer. Nu Iisus care te poate vindeca. Nu Iisus care te poate elibera. Îl primim în calitate de ce? Unii l-au primit în calitate de cel care te scapă de iad. Dar până ajungi tu să mori și să scapi de iad, descurcă-te. Unii așa l-au primit pe Iisus. În împărăția lui Dumnezeu, nu contează doar că deschizi ușa unui proroc. Nu contează doar că lasă să se ducă la învăț să predice. Contează cum îl privești. În calitate de ce l-ai primit. O să termin cu mărturie ca să nu fiu prea lung. Continuăm mâine. Într-o zi am fost la un frate. S-a întâmplat, cred a fost anul trecut, ceva de genul. Sau anul ăsta, nu mai știu exact, în fine. A fost la un prieten. Și când am ajuns, a chemat, fratele respectiv, a adunat familia lui, soția, copii, și zice, hai să ne rugăm. Și a spus o rugăciune care nu se uit niciodată. Am fost în multe case, n-am rugat, dacă mă întreb ce n-am rugat, nu mai știu. Dar rugăciunea lui nu se uit niciodată. Pentru că rugăciunea lui m-a reamintit un lucru care uitasem despre mine. Vrei să spun ce a zis? Da, chiar mai te țin un minut, două? Ok. S-a rugat așa. A zis așa. Doamne, îți mulțumim că ne faci onoare să primim pe slujitorul tău. Nu știu dacă ți s-a întâmplat să auzi anumite cuvinte și te întreb, e altcineva aici? Sau sunt doar eu? Aveam impresia că vorba de altcineva, nu de mine. Dar apoi am zis, stai puțin. Pe așa ai dreptate. Chiar uitasem asta despre mine. Există oameni care vor trezi darul din tine. Există oameni care vor stinge darul din tine. Dacă vrei să înaintezi, fuge de unii și apropie-te de alții. Închei aici. Dumnezeu să te binecuvânteze.